Salutare toată lumea, bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal. V-am promis acest clip de ieri, da? Și în sfârșit a ajuns acest pachet. Revenim după ce deschid eu chestia asta de la Cargus, fiindcă nu pot să o tai cu o mână. Revin imediat. No, bă? Hai că am zis că revin după ce deschid această cutiuță, acest plic, chestia asta, nu știu ce. Și ia uitați ce mi-am cumpărat, foarte șmecheră chestia asta. Și asta este ceea ce mi-am luat eu de la Noriel, e o pungă foarte șmecheră pentru mână. Uitați așa, vă băgați mâna, puteți să vă dați pumna așa în mână. Glumeam, bă, uitați ce mi-am luat eu. E o chendamă de la Chrome, Pro Model. Hai că o descriem, e de la Matthew Ballard. Foarte bună chendamă din câte am auzit și chiar foarte ok. Hai că deschid plecurile. De fapt îl deschid acum apoi. Hai să vedem ce primim prima dată aici în față. Primim în felul următor. Primim un sticker cu Chrome. Stați un pic dacă s-ar focaliza. Un sticker cu Chrome Slay Dog. Mai primim așa, un sticker cu ăsta de la Slay Dog. Semnul de la Slay Dog. Ok. Mai primim un sticker normal de la Chrome. Și încă un sticker de la Chrome, foarte șmechere toate stickerele acestea. În plus mai avem acest săculeț foarte fain, care îl putem agăța la pantaloni. Aici în față, după cum vedeți, nu cred că mai este nimic. Nu mai este nimic. Haideți să deschidem aceasta, kendama. Ok, am revenit, că am oprit din greșeală filmarea din greșeală. Ok, am deschis aici frumos pliculețul și haideți că vă pun așa un pic jos. Wow! Uite aici cu fratele meu. Oh my god! Vă las să vizitați, vă fac așa o surpriză. Bun, deci, în cutiuța aici, Mihai, ne poți spune tu ce e? Aici mai avem o ață de rezervă, plus un stul de ăsta, un tool, string tool, plus o ață cu o bilă galbenă. Mihai, să mai avem ceva aici. Nu mai este nimic înăuntru. Bă, e gol. Și cam asta este kendama. Pro Model Matthew Ballard. Este e mai mare, deci Slay Dog, deci e mai mare bilă, e mai mare tot. Asta este camo, adică camo așa. Sunt mai multe culori așa aici la emblemă. Aici iar semnul de la Slay Dog. Aici scrie Matthew Ballard. Ea e sticky, deci e foarte sticky, foarte bună. Da, hai să desfacem, hai să vedem, are rulment sau mid, simplu. Încerc să fac totul cu o mână. Mi-ai ține un pic așa de cameră, să nu atingi nimic pe ecran. Foarte bun. Să vedem cum stă pe lunar. Lighthouse, să vedem cum stă pe Lighthouse. E lucioasă. E lucioasă stick. Am ea lucioasă? Bă, o să fac și un session de fresh cu această kendama. Aș mai sta să dau și niște tricuri, dar nu prea îmi permite timpul, fiindcă tocmai ce am ajuns de la ceva expoziție, de la ceva muzeu. Pentru slingere, în schimb, pentru slingere să fac piciorul foarte mult, dar asta ce să zici, E gen mai mare, chem e mare, e gen de mărime maximă, adică maximă, așa, e cât un 6-year birthday. Hai vedem un lunar. Stai. Bă, cam atât a fost cu acest unboxing. Hai să vedem aici mai avem un sticker noi de la Chrome. Și mai avem un sticker Chrome. Cam asta e, că hai să vedem cum stă în wing-uri. Wing installer mai bine zis. Bă,
Știi să dai timp. Stă recent. Știi să Stă dai decent, stă decent. Cam atât a fost și cu acest unboxing. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share. Apropo, hai să vă mai vedem ce este aici. Aici e semnul de la Slay Dog. Aici e semnul de la Chrome. Aici. Aici e steagul Japoniei, steagul Danemarcei și steagul Americii. Sus aici mai avem așa o pată. Da. Aici avem o pată albă și aici scrie Matthew Ballard. Aici sus e Netty acum. Da, e Netty sticky așa. E sticky, dar e Netty. Într-un fel, înțelegeți voi. Aici e maron închis. Iar aici sus are aici cercul ăsta roșu. Alb, daltonist. Așa. Na, bă, aici vă pun eu cam ce primiți Kendama. Bildele. Așa. Linkul de unde vă puteți lua aceasta, de unde vă puteți achiziționa, îl aveți în descriere. Cu voi a fost Matei. Dacă v-a plăcut acest unboxing, nu uitați să dați un like.